Bun găsit, dragii mei! Pentru că se apropie sărbătorile pascale, vom face astăzi o pască tradițională moldovenească cu brânză dulce și stafide. Haideți să vedem de ce ingrediente avem nevoie pentru această rețetă. Pentru aluat avem nevoie de următoarele ingrediente: 450 de ml de lapte călduț, 1 kg de făină cu 10% proteină, 60 de grame de unt topit și răcit, 120 de ml de ulei vegetal, 2 ouă întregi plus 2 gălbenușuri, 120 de grame de zahăr, 12 grame de sare și 25 de grame de drojdie proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată. Pentru umplutură avem nevoie de 3 ouă de mărime medie, 750 de grame de brânză proaspătă de vaci, 2-3 linguri de smântână, puțină sare, 60 de grame de zahăr, 50 de grame de stafide și o linguriță de esență de rom. În plus, mai avem nevoie pentru a unge pasca de un gălbenuș de ou plus 2 linguri de lapte, iar pentru a presăra baza la pască avem nevoie de o lingură de griș. Pentru început vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține o pască mult mai pufoasă. Următorul pas este să activăm drojdia. Punem într-un castronel drojdia proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată. Adăugăm o linguriță de zahăr, care are rolul să ajute la activarea drojdiei. Adăugăm 2-3 linguri de lapte călduț și o lingură de făină și amestecăm până vom încorpora toate ingredientele. După omogenizare, lăsăm 10 minute la odihnă pentru activarea drojdiei. După 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Peste laptele călduț adăugăm zahărul rămas și amestecăm până se dizolvă. Aveți grijă cu ingredientele lichide, nu trebuie să fie fierbinți pentru că vor omorî drojdia. Ouăle le vom bate puțin cu o furculiță și le adăugăm și pe ele. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia pentru că îi va încetini fermentarea. Un alt lucru foarte important este ca toate ingredientele solide să fie la temperatura camerei. Amestecăm ușor cu lingura, apoi cu mâna, până la încorporarea tuturor ingredientelor. Cantitatea de făină întotdeauna diferă în funcție de cât este de uscată și de marca pe care o folosim. Dacă aluatul este foarte apos, mai adăugăm puțină făină, iar dacă aluatul este foarte vârtos, mai adăugăm puțin lapte călduț. După ce am amestecat toate ingredientele și am obținut un aluat lipicios, îl vom transfera pe masa de lucru unsă cu puțin ulei pentru a-l frământa mai bine. Frământarea de mână nu trebuie să depășească 15 minute. Dacă frământați cu un robot de bucătărie, 10 minute de frământare sunt suficiente. Amestecăm uleiul cu untul topit și răcit și le adăugăm puțin câte puțin în timp ce frământăm. Nu adăugăm o altă cantitate de grăsime până nu am încorporat-o pe cea de dinainte.
După ce am încorporat toată grăsimea și am obținut un aluat elastic și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Între timp vom prepara umplutura. Punem peste stafide esența de rom și le lăsăm la hidratat pentru 5 minute. Peste brânza proaspătă de vaci adăugăm puțină sare, 3 ouă bătute puțin cu o furculiță, smântâna grasă, zahărul alb, extractul de vanilie sau 2 pliculețe de zahăr vanilat și stafidele hidratate. Aveți grijă ca brânza pe care o folosiți să fie foarte bine scursă de zer. După ce omogenizăm, vom da umplutura deoparte și trecem la următorul pas. După aproximativ o oră, aluatul și-a dublat volumul. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și trecem la împărțirea aluatului după ce îl frământăm puțin. Cântărim aluatul pentru a-l împărți mai ușor. 320 de grame vom rezerva pentru bază, iar restul îl vom împărți în 8 părți egale. Gramajul din imagini este doar orientativ, la dumneavoastră cu siguranță va fi altul, în funcție de câtă făină a intrat la aluat. Din fiecare bucată de aluat vom forma mingiuțe. Cea de-a 8-a bucată o vom împărți pe jumătate și vom forma 2 mingiuțe mai mici. Acoperim mingiuțele cu folie de plastic și le lăsăm 5-10 minute la odihnă. După 5 minute, aluatul s-a relaxat și putem să lucrăm cu el mult mai ușor. Din mingiuța de 320 de grame, voi întinde o foaie rotundă cu diametru de 28 de centimetri, care va fi baza la pască. Pudrăm foaia cu puțină făină și o transferăm cu ajutorul sucitorului pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Eu am folosit o tavă cu diametru de 36 de centimetri. Aranjăm foaia pe tavă și o acoperim cu un șervet curat ca să nu se usuce. În continuare, vom forma împletitura de 6 șuvițe. Din mingiuțele rămase, vom întinde rulouri de aproximativ 10 cm. Șnururile le vom întinde pe rând puțin câte puțin, nu le vom forța pentru că se vor rupe. Pe cele pe care nu le întindem, le ținem tot timpul acoperite cu folie de plastic pentru a nu se usca aluatul. După ce am întins cele 6 fire aproximativ 105 cm, le unim la un capăt și le pudrăm cu puțină făină ca să nu se lipească când le împletim. Această împletitură se face foarte ușor dacă țineți cont de această regulă. Primul șnur din dreapta îl ducem în partea stângă pe locul întâi, iar primul șnur din stânga îi va lua locul.
Facem loc la jumătatea șnururilor și coborâm primul șnur de sus, astfel încât să se intersecteze cu cel de dedesubt. În locul șnurului coborât, vom urca al doilea șnur din partea opusă. Continuăm în acest mod până vom termina împletitura. Este foarte greu să înțelegeți împletitura când se face cu șuvițe așa de lungi. Pe canalul meu găsiți această împletitură făcută cu șuvițe mult mai scurte. O să vă las linkul cu această împletitură jos sub acest filmuleț. Pe canalul meu de YouTube găsiți alte două modele de pască care se fac mult mai ușor. O să vă las linkurile cu aceste rețete jos sub acest filmuleț. După ce am terminat împletitura, îi tăiem capetele și o așezăm în tavă. Aceste bucățele de aluat le vom rezerva pentru a forma la final o floricică. Unim capetele împletiturii și le strângem bine ca să nu se desfacă la cuptor. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm la dospit pentru aproximativ 20 de minute. Din cele două rulouri mai mici, voi face două șnururi de aproximativ 105 cm. Cu acestea, voi forma o împletitură de două șnururi care va fi marginea la pască. Tăiem capetele împletiturii și o așezăm pe marginea tăvii, încercuind împletitura de 6. O strângem bine la capete și o acoperim cu folie alimentară. Din ultima mingiuță de 177 de grame vom forma crucea. Formăm un rulou pe care îl vom întinde într-un șnur lung. Tăiem șnurul pe jumătate și formăm două șnururi mai mici. Le vom întinde aproximativ 50 de centimetri și vom forma o împletitură de două șnururi. Din bucățelele rămase de la împletituri vom forma o floricică. Pentru a da o culoare mai deschisă la floricele, vom pudra aluatul cu făină.
Formăm petalele și le facem un model. Cu ajutorul unei forme pentru biscuiți, voi tăia o floricică pe care o voi pune în jumătatea crucei. Batem gălbenușul de ou cu 2 linguri de lapte și ungem împletiturile la pască. Înțepăm cu o furculiță baza la pască și o presărăm cu o lingură de griș. Punem umplutura de brânză și o nivelăm cu o spatulă. Formăm 2 canale adânci și așezăm crucea pe ele. Așezăm șnurul cu grijă, astfel încât să nu atingă marginea și îl tăiem la dimensiunea dorită. Ungem crucea cu ou, iar la final vom unge și umplutura. Decorăm cu floricelele pregătite și coacem pasca la cuptorul preîncălzit pe treapta sus și jos la 170 de grade pentru aproximativ 50 de minute sau până când s-a rumenit frumos. După aproximativ 50 de minute, pasca este gata, s-a rumenit foarte frumos. Pentru a-i da luciu, vom face un sirop dintr-o linguriță de zahăr și puțină apă și vom unge pasca cu el. Acoperim cu un șervet curat și lăsăm 10 minute la odihnă. Haideți să o tăiem ca să vedem și cum arată în interior. După cum vedeți, este foarte pufoasă și nu vă mai spun cât de bine miroase. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și dumneavoastră. Dacă vă plac rețetele mele, distribuiți-le și prietenilor dumneavoastră, dați-mi un like și lăsați-mi un comentariu pe YouTube. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine, vă doresc toate cele bune și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!